Bună lume dragă, am primit pachetul cu cristale. Să vedem ce este aici, ce mi-a venit, ce mi-a venit mie, cu ce mă bucur eu. Ia să vedem, să vedem, să vedem ce mi-a venit aici. Ce mi-a venit aici, că nu am răbdare eu să văd mai repede ce e aici. Aoleu. Deci. Ia uitați-vă ce mi-a venit. Ia uitați-vă ce mi-a venit. Cristale mi-a venit. Cristale. Cristale roșii așa. Și cristale așa perlamutră. Așa. Cine mai venit? Aici în pachetul ăsta. Să vedem aici ce avem. Ce avem aici? Și aici avem, wow, cristale galbene, galbene, așa, cristale galbene. Da, cristale galbene. Așa. Și ne-a mai venit încă ceva. Așa, să vedem ce e aici. Să vedem ce e aici. Ce este aici? Tam-taradam, tam-taradam, tam-taradam. Aoleu, ce mi-a venit mie aici. Acum o să fie frumos. Ia uitați-vă ce mi-a venit mie aici. Iana. Cine ghicește ce e aceasta? Ce e aceasta? Cine ghicește ce e aceasta? Așa, se pune în priză și ce e aceasta? Ghiciți ce e aceasta? Pentru ce se folosește această chestie rotundă? Pentru ce se folosește? Cine ghicește? Și trebuie să mă vină și alte pachete. Aștept. Acum o să am de lucru. O să fac para cu cristale, o să fac geanta aceasta cu cristale, să-mi frumusețez. Am de lucru acum, așa că urmăriți-mă cu drag.